Mă la acolo, mă, frate-mile. Să mor eu. Bă, era mult la acolo, mă, Gianni, mă. E de-aia boschet de la, mă. Îl țiți la mână? Acolo vin și eu să dau, mă. Hai să dau și eu. Nu? Poți să vii și tu, că să-ți bula și unghița mea aici. Zău. Da, vine una, bă, da? Ce vine, ce vine. Unde este? Apa în jos, știi? E aici? A? Unde a sărit, mă, unde este? A, e micuț, mă, Adi, mă. E, mă duci pe micuț, mă. Am mai de un grătar de oro. Zău, ușor, măcață și uite. Ia uite-le aici, mă. Nu mai ce pe mine. Uite-le aici. Ia uite ce frumos e. Ia, e micuț, mă. Ce e, mă, micuț? Care 3 kg, ce are? Micuț ăsta. Păi da. Bă, le-ai piște codă, mă? Dă să-i bag, mă. Gata, că mă agăți. Nu mai, că mă agăți. Mă agăți cu apă. Ia să stai așa. A? Ești ca filmare, nu? Da, mă, sunt aici, ești nebun, păi. Are 3 kg și 3 kg, aproape de 4. Captură pe astăzi. Se știe. Campionii Stai, mă, mondiali. cum o faci cu doar pe aici? Campionii